Dimineața tuturor, ne-am trezit și noi am mâncat o cereală Fruit Loops din America. Pe partea aia, cred că e, sau? Nu, și pe asta scrie unicorn. Da. Astea. Și mergem la Palatul Schönbrunn și ce mai este pe acolo, oare? Acolo, fix în zonă, nu știu sigur, dar mai mergem noi la o grădină. Mai sunt multe grădini pe acolo, poate și un parc și un muzeu, vedem ce putem găsi. Înăuntru la Schönbrunn nu intrăm că... Da, nu știu, trebuia făcută rezervare, mai din timp n-am făcut, așa că... Nu ne doream să mergem, că am fost amândoi. Da, am mai și fost. Așa că ne vedem de pe drum. Tocmai ce am ieșit din metrou de acolo și... Suntem în Karlplatz, o zonă foarte cunoscută. Ne-am oprit aici în drumul spre Schönbrunn. Acolo este stația aia de metrou, poate ați văzut-o pe TikTok vreodată. M-am avut și un voice crack. Zona asta are multe universități, clădirea aia foarte interesantă de acolo, ceva librăria universității, așa scrie probabil universitatea la care am fost noi aseară. Da. Și stai să mă pun într-o parte să nu apară foarte multă lume în cadru. Mergem, ne plimbăm puțin prin parc, vedem ce e aici, vedem dacă... Știu că este opera în partea cealaltă. Urcăm, mergem și da, ajungem și la aia să o arătăm. Asta. Și altceva pe aici mai ies niște clădiri care, sincer să vă zic, nu știu ce sunt, dar toate aici, da, majoritatea toate, sunt muzee, adică nu-i... Și sunt prea multe chestii să rețin. Clădiri istorice unele, chiar dacă poate sunt doar apartamente sau, da, sau exact. nimic. O să mergem acum, vă arătăm și vouă ce mai trecem pe lângă pe acolo și următoarea locație, mai mult ca sigur o să fie în parcul de la Schönbrunn, ne plimbăm pe acolo că e un loc foarte frumos și foarte liniștit, deși și acolo sunt multe trepte de urcat și nu mai putem, dar o să o facem. Și e și foarte mare parcul, da, cu totul. Merită view-ul tot, din câte mi-amintesc. Da. O să vă arătăm, pe parcursul în care mergem, vă arătăm și vouă cum e pe aici. Bun. Aici este stația aceea de metrou, se poate vedea. Karlplatz. Karlsplatz, care înseamnă piața lui Karl. Evident. Aici un tramvai, uitați ce v-am zis, școli, facultăți, chestii. Viesna Business School. Așa, și în rest, nu mai e aici. Acolo. Este asta, care n-aș vrea să zic vreo prostie, dar este o biserică reformată, din câte am citit, parcă, sper că nu greșesc, poate e catolică totuși. Dar nu știu, o să mergem poate până acolo, când ne întoarcem, vrem să mergem la opera acum. Vă mai arăt pe drum. Și am ajuns la statuia care îl comemorează pe unul dintre cei mai mari compozitori ai timpului. Și anume Mozart. Pentru unii este chiar cel mai mare. Și pentru alții e unul dintre. E un? E unul dintre cei mai mari. E unul dintre, cum am zis și eu. Dar n-am vrut să ofensez pe nimeni. Ok. Acum o să o arăți. Mozart. Anii în care a trăit, nu mai știu să citesc. Nu... Oai, scrie cu MX. Da. Și aici, nu știu cum să fac. E o notă muzicală, chiar nota de la începutul partiturii, nu mai știu cum se cheamă. Cheia sol, da. Se vede că nu ai făcut ore de muzică la școală. Ok, hai să mergem pe stânga, pe lângă el. Ce am omis, dar probabil trecem acum pe lângă, era Muzeul Fluturilor. Da. Dacă se mai vede, dacă nu e doar un dom în care... Noi am fost mai de mult, dar este o atracție foarte faină. Cred că pentru orice vârstă, sincer, nu e... Mai ales pentru femei, că femeile de obicei sunt mai pasionate de fluturi, dar e foarte fain. Și pentru copii, pentru oameni, pentru oricine, fluturi sunt foarte fain. Noi când am fost pe la, nu știu câți ani aveam, acum vreo 3 ani, au fost foarte tare. Poate că un pic mai mult de 3 ani totuși. Era interesant de văzut odată, n-am ce zice. A doua oară nu merită, nu știu dacă merită dus din nou. Păi nu prea. Dar arată foarte bine. Din nou, țin să menționez detaliile care sunt pe exterior și pe interior sunt la fel mai mult ca sigur, dar nu știm dacă intrăm în acest muzeu. Și acolo, acoperișul ăla de cupru este Muzeul Fluturilor. Și ce era domul ăla, l-am filmat mai înainte, chestia aia roșie de un pic mai încolo?
cam la 100 de metri. Încolo așa fix? Da, fix așa, partea aia. Leopold Muzeu. Ok, și cine a fost Leopold sau ce face acolo? Heldenplatz. Deci a avut, nu a avut, a avut cele mai multe piese de artă modernă din Austria. Ok. De la pictori precum Egon Schiele, Oscar Cocos, nume foarte grele pentru... Dacă le știți voi. Nu sunt foarte populari acești pictori, dar... Heldenplatz, putem merge până acolo. Am fost într-o seară când am mâncat, am mai zis asta, dar merge să vă arătăm și vouă cum e. Aha. Am ajuns aici, n-am mai mers la Heldenplatz, suntem la Muzeul de Artă. Asta e, da, Muzeul de Artă. Și suntem în Piața Maria Teresa, unde o puteți și vedea acolo, monumentul. Exact, tot din cupru, foarte interesant cum le făceau din cupru. Și clădirea aceasta care se de acum este Muzeul de Istorie Național, foarte imens. Da, și o să mergem în partea cealaltă la Heldenplatz, unde apare președintele, un fel de Palatul Cotroceni. Da, cum ar fi în România. Și tot pe acolo mai stau și cancelarii, într-o altă parte. Da, într-o altă aripă a Heldenplatzului și aici în față e intrarea la Hofburn. Da. Da, cum în eu aici, zice. dacă nu intri, nu e nimic. Se aude o muzică frumoasă de acolo, probabil se ține ceva. Sunt festivaluri, da, sunt multe. Este un festival acolo chiar acum. Undeva acolo este un semn. Sunt frumoase astea de văzut și pe din afară. Sunt structuri imense, din câte puteți vedea. Cred că sunt pe 100 de metri fiecare. Și sunt așa, față în față, cumva, foarte interesant. Exact, chiar tare. Și pe aici sunt fântâni, 4 fântâni. Se pot vedea. Și se ține târgul de Crăciun, cred că se și pregătesc acolo, dacă nu așa. Nu doar aici, târgul de Crăciun, se ține mai multe locuri, am văzut deja pregătiri pentru asta. Dar și aici, cred că acum asta se construiește. O să trecem strada acum, să mergem puțin și acolo. Se vede o mașină de armată, cred. Da. Păi trebuie securitate la președinte și la cancelari. Da, dar este o scenă, de-aia vreau să mergem să vedem dacă putem intra, că e și o parte închisă. Ar trebui să o trecem strada și am venit aici printr-o conjunctură, că noi voiam să mergem acolo, de fapt. Dar trecem acum, vedem dacă putem, măcar. Dacă se pregătesc pentru festival, poate e închis. Nu, că iasă lumea, se poate intra. Bun. Asta e bine, asta e bine. Uitați și în partea asta din nou, de frumos se vede. Sper că se vede bine. Se vede bine. Cântă cineva, nu-i niciun nimic. Aici, dacă vrei să vă luați bilete pentru... Hai să trecem repede și noi. Hai. Acolo erau bilete pentru, nu știu cum îi zice, sightseeing, să vă mergeți pe autobuz de la... Da, pe autobuz din acela și seara... Asta stăm acum. Aici trebuie să stăm. O să plece ăștia cu motorul, o să facă gălăgie. Din păcate chiar este un festival sau pregătiri pentru ceva. Pare ceva eveniment sportiv, nu știu. Scrie tag de sports. Da. Și aici Hall of Fame, ceva. Nu se vede, da. Nu se prea văd clădirile, dar asta este aici. Într-o parte stă președintele, iar în cealaltă ori, mai în stânga, pe color pe aici, cancelarii mai importanți. Pe una din aripile astea. Dar nu putem să arătăm. Stau dacă vor, nu... Ca în România, nu cred că președintele stă acolo acum neapărat. Nu prea e mare lucru aici, azi nu se vede, o să ne întoarcem și mergem la Schönbrunn acum. Fraților, suntem la grădina zoologică, am luat o pauză aici, sunt singur acum. Sunt la casa hipopotamilor. Mă uit să văd puțin pe hartă, avem vreo 4 ore, să vedem ce vrem să vedem, că nu vrem să vedem toate animalele. Vedem și noi ce e mai interesant. Dacă au urși polardele, aici putem filma. N-am văzut să fie interzis. Și după aia la 6:30, când ieșim de aici, mergem să ne mai plimbăm puțin prin parc, că mai e timp, mai e lumină. Pe la 8 mergem și ne mâncăm ceva acasă și aia e. Dar vă arătăm
vlogul ăsta o să fie not your typical Vienna trip, nu știu, gen. Am mers în niște locuri în care nu prea merge lumea. Unul din ele fiind aici. Adică la Grădina Zoologică de fapt merge lumea, dar unul din ele o să fie ce ați văzut deja. Ne vedem. Să vină și Rareș și vă arătăm animalele pe aici. Ce e mai interesant. Vedem, vorbim și vă arătăm. Aia ce mănâncă acolo? Fraților, am găsit cel mai tare animal. Al anului 2021. Mâncă iarbă. Și vreau să mănânc ce vedeți niște oameni acolo. Așa se am văzut pe Da. Nu știu cum se cheamă, ceva câini de pământ sau ceva de genul. Nu văd și eu vreo să fie. Aici. Foarte tare. Dă-i jos. Uitați pe unde trebuie să venim aici, trebuie să te apleci tare. Ce să știu? Asta e porc spinos de ăla. Nu știu, aveți pe ăla. Uite, poți și pe acolo. Fă-i din cap că reacționează. Nu mă prea văd. Pe cameră se vede? Da. Uite și unul jos. Filmează pe ăla de mănâncă. Corbone și fel. Bă, nu fi cald ăsta. Ăsta să învățați cu temperaturile astea. Care zici că e fake? Este sap de munte, da? Uite ce viu are asta. Are un ochi fonci. Uite pe aia cu păr. Asta poate erau animalele mele. Uite ce le duce în față. Uite că peste aici, lângă noi. Dar cum stă rinocerul cu ăștia fără să-i atace? Pe rinocerul ce mâncă? Nu mâncă numai frunze. Bă, da, e și predator. Mamă, cât îi dă. Ne urcă la mare. Nu, fix 60. Uai de cap, tu sare asta de sus. Aoleu.
Ja, das Tier, das sich gerade mit diesem gewagten Sprung ins Wasser begeben hat, ist unser Ok, ori aruncă ea foarte bine, ori îi prinde ea de ori de ori. Wiegt mindestens doppelt so viel wie Bert? die Ah, da. zarten gebauten Weibchen und man erkennt ihn auch deutlich an seiner Größe. Uite! Ja, wie schon erwähnt, sind die Robben auch relativ gut an das Leben an Land angepasst. Sie können zum Beispiel ihre Hinterflossen unter bzw. hinter ihrem Körper aufstellen und sich in einer Art Vierfüßergang fortbewegen und auf Stufen steigen. Hai să duci acum, cred că. Bă, stai, bă. Uite, șmecher el, bă. Alle Verhaltensweisen, die Sie hier bei unseren Robben sehen, also das Springen und das Stufensteigen, zeigen Sie auch in der Natur, denn sie kommen nicht nur an flachen Sandstränden vor, sondern auch an felsigen Küstenabschnitten. Ăla micu, bă, dați și lui. Ja, eines unserer Tiere hat Ihnen auch gerade gezeigt, was für eine enorme Sprungkraft die Robben besitzen. Vom să trăpi oamenii, ce Die prost. bewegen sich im Gegensatz zu den Hundsrobben unter Wasser ausschließlich mit ihren Vorderflossen fort. Das heißt, die Vorderflossen sind ausschlaggebend für Antrieb und auch Steuerung. Bă, pe ăsta, eu învățat să ne strupească pe oameni. Da, da, da. Ja, unsere Robben werden hier auch mit Meeresfisch aus dem Nordatlantik gefüttert. Dieser wird tiefgefroren geliefert und kurz vor der Fütterung aufgetaut. Ah, Darunter befinden sich dann Heringe, Makrelen, Sprotten und auch Wittlinge. Ja, Sie sehen hier jetzt auch unser Männchen bei seinem täglichen Gesundheitscheck. Dabei wird auch mal die Haut abgetastet oder die Flossen werden kontrolliert. Das dient auch zur Übung für mögliche Tierarztbesuche. mă ajung și la aici. Hai, ce fain Man este. sieht hier auch schön den direkten, innigen Kontakt zwischen Pfleger und Tier. Es braucht natürlich einige Zeit, bis das soweit ist und das Training so stattfinden kann. Deswegen werden unsere Robben auch immer von denselben Pflegern betreut. Ja, als Belohnung gibt es dann auch einen Fisch. Deci nu zicem doar le dă mâncare și mai se și face și câte ceva. E fain așa. Poate la tigri doar le dea mâncare, că nu poate să Ja, und wie Sie gerade hören konnten, gibt es auch einen Grund, weshalb die Mähnenrobben auf Englisch Sea Lion heißen, denn sie können auch sehr laut brüllen. Mit unseren Robben werden auch täglich Zeichen geübt, wie Flosse geben und Maul öffnen. Jedes richtig ausgeführte Zeichen wird bestärkt, also dafür gibt es dann eine Belohnung. Unerwünschtes Verhalten wird einfach ignoriert, also es gibt keine Bestrafung oder irgendwas dergleichen. Der Fokus liegt einzig und allein auf der richtigen Ausführung der Zeichen. Die Robben bekommen täglich auch 5 bis 7 Kilogramm an Futter in Form von Fisch. Dadurch, dass sie aber direkt von unseren Pflegern gefüttert wird auch sichergestellt, dass wirklich jede Robbe genauso viel Futter bekommt, wie es für seine Körpergröße benötigt. In der Natur fressen die Robben zusätzlich zum Fisch aber auch noch Kopffüßler und Krustentiere. In manchen Fällen erbeuten sie aber auch Wasservögel und Pinguine.
Sie sehen jetzt auch bei unserem Männchen, dass sie schön am Land ist. Die Männchen weisen im Hals- und im Nackenbereich ein längeres und dichteres Fell auf, welches, wenn sie längere Zeit am Land waren und das Fell komplett trocken ist, zu einer Mähne aufstellt. Die Weibchen besitzen keine Mähne. Der Appetit der Robben schwankt aber auch je nach Jahreszeit und Fortpflanzungszyklus. Also während sie im Winter mehr Energie benötigen, fressen sie auch dementsprechend mehr, während sie im Sommer in der Paarungszeit weniger fressen. Sie sehen hier schön auch die unzählig vielen Tasthaare an der Schnauze, mit denen können die Robben unter Wasser, falls mal schlechte Sicht herrschen sollte, die Nahrung trotzdem erfolgreich aufstöbern. Jetzt wird auch noch das Maul von unserem Männchen kontrolliert. Sie sehen hier schön auch nochmal den direkten, innigen Kontakt zwischen Pfleger und Tier. Wenn ein neuer Pfleger beginnt, also das gegenseitige Einschulen und Kennenlernen, kann auch bis zu einem halben Jahr dauern. Am ieșit de la zoo. Ați văzut toate animalele, tot felul de animale, și sălbatice și de toate. Am prins și cum hrăneau Leu de mare. leu de mare. Parcă, nu? Da. Dacă mă înșel. Am filmat fără microfoane, că nu prea, dacă ne întreba cineva, nu aveam chef să plătim, că trebuia plătit pentru filmări profesioniste. Da, era separat. Așa că sperăm că v-a plăcut tot ce ați văzut, toate animalele și Da. toată excursia aceasta. Nu o să mai filmăm nimic, că mergem și noi acum spre cameră, adică mergem să mâncăm și după spre cameră și ne culcăm, că dimineața la 7 cred că plecăm. Plecând de vreme să ajungem înapoi, că mai avem și drum lung. Da. Aici nu știu ce chestia asta am filmat la început. Nu știu ce... Încă o statuie tot de cupru, ca și tot ce e pe Poate aici. dacă ne mai plimbăm, dar suntem prea obosiți, mai filmăm pe aici, prin parc. Dacă nu, aici, ăsta e outro. Asta este outro. Da. Nu uitați să dați like și subscribe Da, și un comentariu cu ce v-a plăcut vouă cel mai mult din această excursie. exact. Și nu uitați să dați și share dacă chiar vreți să ne susțineți, Da, prietenilor vă voștri, la cât mai mulți. Ai ceva de zis? Nu mai am nimic de zis, trece un avion deasupra noastră și pa, pa!